A sosit sezonul de plantare a arbuștilor fructiferi. Toamna este sezonul perfect pentru plantare, deoarece, cu ajutorul ploilor, ei se dezvoltă mai ușor și necesită mai puțină îngrijire. Ei vin la rădăcină împachetată, dar să nu vă speriți de aceasta sau care doar 3 ramuri. Ei au fost crescuți în pepinierele noastre, au dat rod, doar că noi i-am curățat, i-am scos din pământ, le-am pus în îngrășământ, ca să ajungă în curțile dumneavoastră, pregătiți pentru plantare, ca să aveți la următorul an un rod mai bogat și mai frumos decât noi. La noi pe site găsiți o multitudine de arbuști fructiferi, plini de proprietăți pe care le găsiți în descrierea produsului. Însă, sfatul nostru este să plantați mai multe tufe în curtea dumneavoastră, pentru mai multe roade și, bineînțeles, știți de unde este proveniența. Recomandăm plantarea într-un sol afânat, bine drenat și cu materie organică, dar nu este o problemă dacă locuiți la bloc. Puteți să-l plantați într-un vas destul de mare și udarea trebuie să fie cât mai abundentă pentru o dezvoltare a produsului cât mai bună. Încă un mic sfat de la noi ar fi să faceți o groapă destul de adâncă încât să încapă rădăcina arbustului fără a fi îndoită. Apoi acoperiți cu un pământ și îngrășământ. Vă așteptăm la noi pe site pentru oferte de neuitat.